Accident soldat cu 2 răniți la Eloveni. Un șofer de 47 de ani și un alt bărbat de 71 de ani au ajuns cu diverse traumatisme la spital și asta după ce vehiculele în care se aflau s-au tamponat frontal. Cazul a avut loc în data de 20 august la ora 11:15 în apropiere de localitatea Dânceni. La fața locului a intervenit un echipaj de polițiști, medicii de pe ambulanță, dar și pompierii. Potrivit ofițerului de presă al Inspectoratului de Poliție Ialoveni, Mariana Didenco, în urma documentării s-a stabilit că microbuzul implicat era condus de un șofer de 47 de ani, iar la volanul automobilului se afla o femeie de 38 de ani. În mașina șoferiței era și un pasager în vârstă de 71 de ani. În consecință, conducătorul microbuzului, dar și pasagerul din mașină au fost răniți. Ambii au fost ulterior spitalizați cu multiple traumatisme. Șoferița de 38 de ani a fost supusă pe loc etilotestului, iar rezultatele au demonstrat că ea nu consumase băuturi alcoolice. Șoferul a cui vine va fi demonstrat riscă pedapsă în funcție de gravitatea leziunilor suferite de victime.